În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Hristos a înviat din morți cu moartea, pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Mironosițele femei foarte de dimineață, mirezme luând, au ajuns la mormântul Domnului, dar găsind lucruri la care nu se așteptau, cu îngrijorare se gândeau la răsturnarea pietrei și unele către altele ziceau: unde sunt pecețile mormântului? Unde este custodia lui Pilat și paza cea strașnică? Dar un înger, plin de strălucire, s-a făcut vestitor femeilor celor nedumerite, zicând către dânsele: pentru ce căutați cu tânguiri pe Cel ce este viu și a dat viață neamului omenesc? Sculatu-s-a din morți Hristos, Dumnezeul nostru, ca un atotputernic, dăruindu-ne tuturor nestricăciune și viață, luminare și mare milă. Pentru ce amestecați mirurile cu lacrimi ucenițelor? Piatra a fost răsturnată, mormântul a fost golit, vedeți stricăciunea zdrobită de viață, pecețile mărturisind de slușit aceasta, pe străjerii celor neascultători greu dormind, firea cea muritoare s-a mântuit în trup de Dumnezeu, iadul se tânguiește. Alergând cu bucurie, spuneți apostolilor că Hristos, Cel ce a omorât moartea, Cel întâi născut din morți, va merge mai înainte de voi în Galileea. Mironosițele de dimineață venind și la mormântul tău cu grăbire ajungând, te căutau pe tine, Hristoase, ca să ungă cu mirezme prea curat trupul tău, și auzind cuvintele îngerului, semne dătătoare de bucurie apostolilor au vestit că a înviat începătorul mântuirii noastre, moartea prădând și lumii dăruind viață veșnică și mare milă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Mironosițele femei, ajungând la mormântul tău și văzând pecețile mormântului și neaflând prea curatul tău trup, tânguindu-se, au mers zicând cu îngrijorare: cine a furat nădejdea noastră? Cine a luat pe cel mort și gol și cu smirnă uns, pe singura mângâiere a Maicii sale? O, cum a fost omorât Cel ce a înviat morții! Cum a fost îngropat Cel ce a prădat iadul! Ci te scoală, Mântuitorule, ca un însuț atotputernic a treia zi, precum ai zis, mântuind sufletele noastre. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, trecuta umbra legii, când darul a venit, că precum rugul fiind aprins nu ardea, așa, fecioară, ai născut și fecioară ai rămas. În locul stâlpului celui de foc a răsărit soarele dreptății, în locul lui Moise, Hristos, mântuirea sufletelor noastre. Veniți să ne închinăm celui mai înainte de veci din Tatăl născut, lui Dumnezeu cuvântul, cel întrupat din Fecioara Maria, că răstignire răbdând, îngropării s-a dat, precum însuși a voit, și înviind din morți, m-a mântuit pe mine, omul cel rătăcit. Domnul a împărățit, într-o podoabă s-a îmbrăcat, îmbrăcatul s-a Domnul într-o putere și s-a încins, pentru că a întărit lumea care nu se va clătina. Cu arhanghelii să lăudăm învierea lui Hristos, că acesta este răscumpărătorul și mântuitorul sufletelor noastre, și într-o slavă înfricoșătoare și într-o putere tare, iarăși va să vină să judece lumea pe care o a zidit. Casei tale se cuvine sfințenie, Doamne, într-o lungime de zile. Învierea ta, Hristoase Mântuitorule, toată lumea a luminat și a chemat făptura ta, atotputernice, Doamne, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh,
și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Pe tine, cel ce te îmbraci cu lumina ca și o haină, pogorându-te de pe lemn, Iosif, împreună cu Nicodim, și văzându-te mort, gol și neîngropat, cuprins fiind de jale plină de milă, tânguindu-se zicea: Vai mie, prea dulce Iisuse, pe tine, cu puțin mai înainte soarele văzându-te răstignit pe cruce, cu întuneric s-a înfășurat și pământul de frică s-a cutremurat și ca tapeteazma templului s-a sfâșiat. Dar iată, te văd acum de voie, supunându-te morții, pentru mine. Cum te voi îngropa, Dumnezeul meu? Sau cum te voi înfășura cu giulgiuri? Cu ce mâini mă voi atinge de trupul tău cel neîntinat? Sau ce cântări voi cânta plecării tale dintre noi îndurate? Măresc patimile tale cu cântări, laud îngroparea ta, împreună cu învierea, strigând: Doamne, slavă ție! Piatra mormântului, neoprind a fi pecetluită, ai dăruit tuturor piatra credinței când ai înviat, Doamne, slavă ție! Sânul cel prea curat, întru cele de sus, nedeșertându-l ai primit pentru toți, îngropare și înviere, Doamne, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Toate tainele tale sunt mai presus de cuget, toate sunt preamărite, născătoare de Dumnezeu, cu curăția fiind pecetluită și într-o feciorie păstrată, Maica adevărată te-ai cunoscut, născând pe Dumnezeu cel adevărat, pe acela roagă-L să mântuiască sufletele noastre. Ceata ucenicilor tăi împreună cu mironosițele femei se bucură cu un glas că sărbătoare de obște cu dânsele prăznuiesc într-o slava și cinstea învierii tale. Și prin trânsii strigăm ție, iubitorile de oameni, Doamne, dă poporului tău mare milă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Toată suflarea și toată făptura pe tine te slăvește, Doamne, că prin cruce moartea-i nimicit, ca să arăți popoarelor învierea ta cea din morți, ca un iubitor de oameni. Să spună iudeii în ce chip ostașii, străjuind, au pierdut pe împăratul, pentru ce piatra n-a păzit pe piatra vieții, ori pe cel îngropat să-l dea, ori celui ce a înviat să se închine împreună cu noi, zicând: Slavă mulțimii îndurărilor tale, Mântuitorul nostru, slavă ție! Bucurați-vă, popoare, și vă veseliți! Înger așezut pe piatra mormântului, acelea ne-a binevestit nouă, zicând: Hristos, Mântuitorul lumii, a înviat din morți, și pe toate le-a umplut de bună mireasmă. Bucurați-vă, popoare, și vă veseliți! Înger, mai înainte de zămislirea ta, Doamne, a grăit celei pline de daruri, bucură-te și tot un înger la învierea ta, piatra slăvitului tău mormânt a răsturnat-o, acela, în locul întristării, semne de veselie a vestit, iar acesta, în locul morții, pe stăpânul cel dătător de viață, ne-a propovăduit. Pentru aceasta strigăm ție, făcătorile de bine al tuturor, Doamne, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Venit au la mormânt Magdalena și cealaltă Marie, căutând pe Domnul, și-au văzut pe înger ca un fulger șezând pe piatră și către dânsele zicând: Pentru ce căutați pe cel viu printre cei morți? A înviat, precum a zis. În Galileea îl veți afla pe el, către care să strigăm: Cel ce a înviat din morți, Doamne, slavă ție! Când de pe lemn arimatianul, mortea a pogorât pe tine viața tuturor,
cu Smirnă și cu Giulgiu Hristoase te-a îngropat și cu dragoste se sârguia să îmbrățișeze cu inima și cu buzele trupul tău cel curat, dar cuprins de frică, bucurându-se, striga: slavă smereniei tale, iubitorule de oameni! Bine ai voit, Doamne, pământului tău, întors ai robia lui Iacov, când în mormântul cel nou ai fost pus pentru toți, izbitorul tuturor, iadul, cel cu totul rușinat văzându-te, s-a înfricoșat, încuietorile s-au sfărmat, porțile s-au zdrobit, mormintele s-au deschis, morții au înviat. Atunci Adam, bucurându-se, cu mulțumită strigație: slavă smereniei tale, iubitorule de oameni! Mila și adevărul s-au întâmpinat, dreptatea și pacea s-au sărutat. Când puterile cerești au văzut Hristoase, clevetit ca un înșelător de către cei fără de lege, iar piatra mormântului pecetluită de mâinile care au împuns coasta ta cea nestricăcioasă, atunci s-au spăimântat de nespus îndelung răbdarea ta, dar bucurându-se de mântuirea noastră, strigau ție: slavă smereniei tale, iubitorule de oameni! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Ceruta Iosif trupul lui Iisus și l-a pus în mormântul cel nou al său, că se cădea lui să iasă din mormânt ca dintr-o cămară. Cel ce-ai sfărâmat puterea morții și ai deschis oamenilor porțile raiului, slavă ție! Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele tău. Vie împărăția ta, facă-se voia ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că a ta este împărăția și puterea și slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Hristos a înviat din morți cu moartea pe moarte călcând și celor din morminte viață dăruindu-le. Adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale și ale tuturor sfinților săi, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitor. Amin.